scrieți voi în comentarii ce părere aveți despre această furcă hidraulică care dăm regipsul la etaj pe fereastră. Cei interesați, suntem disponibili pe tot teritoriul Belgiei. Venim în ajutorul vostru. Salutare tuturor și bună dimineața. În parte de lună plină. Țin frig afară, minus 1,5. Ok. Astăzi avem un șantier mai special. Special în sensul că nu avem voie să intrăm înainte de 7 în centrul orașului și nu avem voie să părăsim după ora 11. Deci la 7 și 1 minut și 5 minute putem intra, avem camere peste tot. După care la 10 jumate, dacă nu reușim să dăm toate materialele la etaj, că avem furca hidraulică, iar dacă nu reușim să dăm toate materialele la etaj, strângem tot și plecăm. Iată intervalul de acces plătit către primărie. Iar dacă stăm mai mult, stăm pe barba noastră, așa cum se zice. Și să ne vină amendă. Așa că trebuie să ne încadrăm. Cum va fi, cum va fi. Până la 19 trebuie să ieșim. Avem și permisul de intrare, foaie specială în care specifică numele camionului, data și intervalul orar în care avem voie să intrăm să muncim pe acea stradă. Rămâneți aproape că o să vă arăt cum muncim cu furca hidraulică. Nu știu dacă se vede pick-up-ul miepuri care fuge. Imediat ieșim în națională și da talpa. Nu am cum să mă bag perfect drept, paralel cu șantierul, mergeam un cablu în dreptul macaralei. Astea sunt materialele. Și asta e furca minune hidraulică. Vedeți? Am un cablu care este exact în direcția macaralei. Sunt ingentorile, conectăm furca și dăm etajul 1, 2 și nu știu pe acoperiș. Dacă vor sau nu, vedem. Pornim telecomanda. N-am mai reușit să scot centrurile. Mi-au fost împins din partea de lanțul paleții și blocate în... nu-i bai, scăcăm din partea de lanțul. Probleme.
chiar dacă aproape am blocat trotuarul, o să vedeți, oamenii tot o să treacă pe aici. Nu interesează, vedeți, nu interesează. Camera în... Ok, tot e verde. Asta e Macaraua. Ducem Macaraua în poziție, conectăm furca hidraulică. Vom avea nevoie de o cheie specială pentru a dezamorsa instalația hidraulică a Macaralei. Nu a brațelor, ci a furtunelor ce vor fi conectate pe Macara. Vreau să vă oprim motorul tot din telecomandă. Mergem la cabină. Specială. Stai. Conectăm și rotorul. Ok. Loc. Acum pornim o dată Macaraua și punem rotorul aici în poziție. Mergem furtunile spre noi. Din nou. Pentru asta avem nevoie de un cloș mai special. Asta vine conectat aici. Punem siguranța care deconectăm celălalt. Venim frumos metalul de aici, care vine conectat tot aici, pe celălalt. Siguranță. Ok. Mergem la Macara. Aici în spate găsim conexiile. Dezamorsa puțin instalația. Ok. Care luăm furtunele hidraulice dezamorsate aici puțin.
Ok. Dezamorsate și se conectează greu. Dacă să mai fie și amorsate, împingi la ele de... Cheia băgăm buzunar. E nevoie de ea când deconectăm furca. Pornim motorul. Și uitați aici. Acționarea unui singur buton, deschidem furca, puteți observa, secundă, să mai iau altă poziție, ok, e nevoie să o facem puțin mai lungă, ce o mai... Dacă vine paletul în cant, nu o agați în conexia de sus. Ok? La băieți mâncat iar. Dă-mi te rog un cutter. Ai grijă. Acum arată ca o furcă normală, dar imediat îți vă arăt ce minuni facem cu ea. Ok. Luăm paletul jos. Tăiem de jos plasticul, folia, deci avem șanse ca să pierdem plăcile din sus. Da! Încerc sunt români. Mișcare. Ok. Tot timpul n-am OSB-ul, tai de jos plăcile, pregătesc de jos. În cazul în care cad jos, nu cad la etaj. Iar ce s-a întâmplat ca colegii la alte firme, am auzit, se duc paletul full la etaj, iar sus, toate plăcile au căzut. Așa. Plăcile fiind de 60, nu punem furca în cant. După ce dăm drumul la... terminăm plăcile de OSB-ul, când trecem la de gips, să dăm drumul la furca în cant. Să avem dificultate.
poziție. Stop engine. Ia uitați. Și am paletul la etaj și tot trec acum. Așa arată. Și imediat vă arăt când pun furca în cant. Uite cum trec. Deși nu-ți gândesc că se poate întâmpla, Doamne ferește, ceva. Degeaba mă chinui să pun Dai și rigipsul aici? Dai din rigips aici? Mod băieții. Mai avea o placă două. Ok. Uitați acum. Ia uitați, fac paletul, îl punem în cant. Dacă e poziția așa sau să-l dau invers paletul. Trec cu el pe fereastră. Din nou motorul. Prefer să opresc motorul în caz să nu e mea. Cât de simplu ori descărca. Bineînțeles că am camera în range. Vedeți, furca e pus în cant. Iată, doar saltă puțin placa de rigips în sus și o trag înăuntru. Foarte simplu. Toată lumea se miră ce se întâmplă, ce se întâmplă. Asta e avantajul furcii în cant. Intri normal în palet, îl ridici la etaj, îl pui în cant, cât de îngust să fie fereastra. Foarte simplu. Simplu, rapid, eficient. Și aducem tone de rigips. Simplu.
Sunt și pasionați că ne fac poze. Ca să închidem furca, facem aceeași chestie ca la început, doar că în sens invers. Coborâm macaraua, ținem hidraulic furca, iar coborâm macaraua, ținem hidraulic furca. Facem în starea inițială. Și mai până la capăt. Ok. Pe care oprim motorul. Mergem iarăși în spate de macarale să o dezamorsăm puțin. Butoane dezamorsate. Desem lor protecția și ce să luăm și acum așa este protecția hidraulică. Conexia să punem în locul ei, doar pentru așa ceva de folosește. Și siguranța la loc. Departe, bloca rotorul. Așa e sistemul ăsta de macara. Să blochez motorul manual. Deci atunci când voi închide macaraua, sunt legați în furtunii. Cum? Paleții goi. Am încărcat pe camion. Asigurați. Închide macaraua, picioarele și am legat. Așa mai puțin de o oră am dat 5 paleți de rigips full la etajul 2 și 3 și un palet de izolație și un palet cu saci și gălezi de finiții, glet deja amestecat. Imaginați-vă să fi cărat cei 5 paleți pe scări, la etajul 2 și 3. 1 și 2, mă scuzați. Și cu macaraua ajungem până la etajul 6. Cioro. Tare se lasă camionul, pernele de aer.
așa funcționează o furcă hidraulică. Sper că v-a plăcut. Vă urez tuturor o zi bună.